dar și numai tinerilor pregătit pentru întrebări. Pentru că sunt sigur că, de exemplu, eu m-am șurit la o întrebare de tot domnul Marius. Sunt sigur că trebuie să fie și întrebări. Bună seara, și domnilor. Îmi revin și emisiunea de a mulțumi părintele pentru invitație. La cele transmise dumneavoastră de domnul profesor Răznic, câteva chestiuni asupra dimensiunii cultural-spirituale a domeniului Constantin Brâncoveanu aș dori să adaug. Cred că într-adevăr, din lumea aceasta veche, de sfârșit de secolul al XVII-lea, plină de necazuri, provocări, iată o țară românească și un spațiu românesc aflat într-un context regional nefericit, acela competiții pentru putere între aceste trei mari imperii limitrofe, otoman, rusesc și habsburgic. Dumnezeu alege o personalitate care se recomanda ea însăși cu niște calități extraordinare. În primul rând și în primul rând, dincolo de originea sa dublă, princiară, pe care a evocat domnul profesor, și aici avem în vedere înrudirea cu vechea mâine de țară românească, unii spun chiar din Basarab, forță oarecum nota ca fiul lui Matei Brâncoveanu, și sigur înrudirea cu dinastia Cantacuzinilor, da? familia imperială bizantină, deci dincolo de această origine nobilă, Constantin Brâncoveanu se remarca printr-o serie de daruri de însușiri cu care Dumnezeu l-a înzestrat și pe care sigur că le-a pus în îndelungarea sa domnie, mai ales pentru perioada de finală a Evului Mediu, o domnie record de 34 de ani în slujba partiei sale, în slujba românismului și în slujba ortodoxiei. În primul rând și în primul rând este politician prin excelență. Un abil politician, un abil diplomat, un om care practică realismul politic la Dunăre și la Carpați, cel care își dă seama că în ciuda eforturilor acestor puteri pseudo-creștine, și avem în vedere Imperiul Rusesc și Imperiul Habsburgic, și dincolo de victoriile mai mari sau mai mici unelte efemere care nu au pus în discuție niciodată integritatea Imperiului Otoman în perioada pe care o avem noi astăzi, pe care o luăm în discuție, el și-a dat seama că puterea otomană încă nu este determinată. Își dă seama că doar într-o politică de balans, folosind, iată, competiția dintre ele în scopul țării, poate asigura țelul și anume autonomia țării românești. De asemenea, în afara acestor calități de mare de abil politician, Constantin Brâncoveanu este administratorul prin excelență, este financiarul, economistul. El este posesorul unei averi uriașe pentru perioada respectivă. Câteva cifre de genul 55 de sale, 56 de părți de sale, case în București, în Târgoviște și proprietăți cumpărate în Transilvania, în Ardeal, conturi în băncile austriece și venețiene, multe dintre ele folosite în scopuri filantropice, precum întreținerea școlarilor de la Academiile care le aveam în București. Alături de acestea, acest însușit, Constantin Brâncoveanu este omul religios, este omul duhovnicii, este omul cu frică de Dumnezeu. Într-adevăr, Nicolae Iorga, referitor la această, spune, dimensiune personalității sale cea religioasă, spunea că din ceea ce suntem, nu rămâne în final decât ceea ce facem, dar ceea ce facem pentru alții. Din acest punct de vedere, într-adevăr, putem spune că Constantin Brâncoveanu a făcut mult pentru alții și a lucrat, înțelegem poporul român în ansamblul său, poporul român ortodox. Într-adevăr, putem conchide că activitatea sa pe teren cultural și spiritual, de menținere, de păstrare a integrității ortodoxiei, a predatelor vechi, într-adevăr, și în plan cultural, arhitectura este una remarcabilă. Referitor la
profesor, referitor la politica sa internă. El, ca logopăd de 34 de ani, în slujba Comitetului Ierarhic al Țării, se vor răspunde Ștefan Cantacuzino, se afla implicat în diplomație secretă, prin care stăpânul său își propunea să aducă țării românești protecția imperialilor habsburgici, da? Împotriva Imperiului Otoman. Da? Până la urmă, satisfăcând imperialul o condiție pe care Comitetul Țării Consiste atunci, anume victorii militare ale taberei creștine împotriva turcilor, astfel încât poziția acestora să fie una vulnerabilă, care să permită țării românești o mai târză rezistență militară. Fără această condiție satisfăcută, factorii noștri politici nu avea ideea unei închinări în terminologie politică față de Imperiul Otoman, față de Imperiul Austro-Ungaria. Invitat fiind ca și emisar în foarte multe expediții, drumuri către Viena, pentru a porta discuții cu împăratul Leopold, iată Constantin Brâncoveanu primește vestea că domnitorul țării Ștefan Cantacuzino, țelul pe patul de moarte, va mai și noi. În acest context, de asemenea, primește iarăși știrea că partida boierilor Cantacuzini, foarte puternici influenți în epoca, lucru de altfel, iată, evocat în Duhul Sfântului, în frunte cu eruditul istoric Constantin Cantacuzino, asistat de fiul său, Ștefan Cantacuzino, mai tânăr, dar în ascuns pretenea la tronul țării românești, Mihai Cantacuzino, l-au impus ca domnitor al țării românești. Nu discutăm într-adevăr rațiunea acestui gest politic. Dacă într-adevăr Constantin Brâncoveanu, deci nepotul lui Ștefan Cantacuzino, deci nepotul lui Constantin Cantacuzino, stolnicul, care nu și-a dorit fiul pe Ștefan, care rămânea tronul, sigur, succesorul Constantin Brâncoveanu după martirajul acestuia. Însă nu îi pune la 1688 pe Ștefan, ci îi pune pe Constantin Brâncoveanu pe nepoată. Deci, înrudit Cantacuzino doar nu ține mama sa stancă. Nu discutăm acum într-adevăr acțiunea respectivă, însă activ la un amănunt care într-adevăr sugerează pe omul duhovnicii și a sa smerenie. Le spune tuturor pe repulsări tronul țării românești. Îmi este bine la casa mea, spune Constantin Brâncoveanu, le spune doar. Am fost domn acasă la tot timpul, adică bine n-am fost tot timpul cu averile mele și cu a mea numeroasă familie cu care m-a zestat Dumnezeu 11 copii. 4 băieți, cei 4 martiri brâncoveni, Constantin, Ștefan, Radu și Matei, și 7 fete. Deci mi-a fost bine. Cum eram până acum, nu trebuie greutăți suplimentare. Dar mai nevoie de dificultăți. Știu, fiind faptul că sfârșitul secolului al XVII-lea, în istoria românilor înseamnă un relativism al domniilor ieșit din comun. Se ducea puțin, se murea repede, să le rămas zidit, oricum o incertitudine a Domnului fantastică. Nu-și dorește Constantin Brâncoveanu acest lucru. Le spune tranșantelor, însă își taie voia. Își taie voia pentru că este împins practic de la spate și își taie voia pentru că își dă seama că sigur este ales de Dumnezeu. Asta este voia Domnului, am voia și acceptă. Chestiunea este foarte interesantă pentru că la o lună după aceste evenimente, suntem în august, suntem, scuzați-mă, în octombrie 1688, este o lună în noiembrie 1688, primită scrisoare țarului Rusiei pentru Germania, în care îi spune că, în care percepe noua domnie ca pe un juc, ca pe o datorie. Un juc pe care și-l asumă, va mai înforțează nota încă de atunci, anticipându-și oarecum sfârșitul martirii, spunând că la nevoie vă și sângele pentru Hristos. Dacă într-adevăr va fi contextul de așa natură. Și într-adevăr, parcă, sigur că avem detalii și am prorocit sfârșitul, lucruri consemnate, toate lucrurile astea sunt consemnate în documente, sunt lucruri verifice. Deci, ce trebuie un act de smerenie. Și el convine în plan politic, dincolo de aspectele evocate, pentru că, iată, chestiunea religioasă de identitate ortodoxă a românilor
capăt accente politice de economiei Constantin Brâncoveanu, continuă cu apărarea românilor din Transilvania, românilor ortodoxi din Transilvania, supuși unui amplu proces de desnaționalizare și de convertire forțată inițial la calvinismul protestant din partea principiului Mihail Apafi și ulterior, sigur, chiar la catolicism, de către însuși Papa prin intermediul Imperiului Habsburgii și Împăratului Leopold, sigur, influența mascată de ideea de această găsăniță, ideea unirii Bisericii Ortodoxe cu Biserica Romei. Îi apără pentru că sunt pe pericol. Ba mai mult, ceea ce îi se părea la începutul domniei, ca fiind, să-i spunem, ca fiind o obligație pentru adevărat creștin, acum apărarea tuturor românilor din Transilvania, da, și patronajul asupra lor, capăt într-adevăr semnificații de adevărat, de datorie, într-adevăr, a un șef de stat față de românii pe care îi consideră ca fiind oarecum supuși lui ca români și ca ortodoxi. În anul 1681, când ajunsese domn, își refațează politica prin faptul de intervine personal la o serie de soli transilvaneni prezenți în Interloduman pentru liberarea unui mitropolit ortodox. Este vorba despre mitropolitul Sava Brankovici, arestat de Mihail Apafi și torturat în închisoare pentru că nu acceptase trecerea la calvinism. Se întâmpla în 1681 cu 7 ani înainte de preluarea domniei. După preluarea domniei, într-adevăr, în anul 1689, la un an numai, este martorul popular al unor jurăminte făcute de nou mitropolit Alba Iulia, Atanasie Angel, de credință pentru credința, de fidelitate pentru credința ortodoxă și jurăminte de bună păstorire a enoriașilor din Transilvania. Deci este martorul făcut la aceste jurăminte făcute de Atanasie Angel și de asemenea este un martor la căderea lui nu peste mult timp. El a cerut unirea cu Roma și a trecut o parte din popor alături de el în această erezie. Într-adevăr, conștient de pericolul care plana asupra ortodoxiei în Transilvania, Constantin Brâncoveanu trimite N scrisori fruntașilor locali, brașovenilor, de exemplu, pe care le spune să stați tari, să nu cădeți, pericolul este mare, nu vă lăsați amăgiți. Dincolo de faptul că, prin opera sa tipografică, sau alături de faptul că, prin opera sa tipografică, înlesnește circulația cărții în limba română, ca și în limba slavonă, cărți liturgice, cărți de cult, în întreg spațiul transilvanean, inclusiv în Moldova, tocmai pentru a le servi românilor amenințați, iată, în a lor identitate până la urmă românească și ortodoxă, pentru a le servi ca ghid, ca, sigur, mijloc de păstrare a credinței. Deci, iată pe Constantin Brâncoveanu, smeritul domn, care face politică mare aici la Țării de Dunării, dar iată că face și politică de apărare a românilor din Transilvania și România. Își dă seama că el este o om de tare. Domnul profesor a evidențiat foarte bine faptul că iată cunoștea cele de circulație internaționale din timpul respectiv, vremea respectivă. De asemenea, putem spune că este un om de carte și iubitor de frumos, pentru că se și înconjoară de oameni de calitate, erudiți, mari cărturari, genii ale timpului. La curtea sa, transformată într-o adevărată curte academică, o adevărată academie, rezidează un timp mai îndelungat sau unul mai scurt, diferite personalități ale Orientului creștin, ortodox. De asemenea, personalități din Occident. Ei sunt medici de curte, sunt secretari de limbi occidentale, precum este Anton Maria de Viaru, secretarul său personal, doctorul, ei sunt florentini, sunt venețieni. Deci sunt purtători ideilor ai civilizației occidentale, dar de asemenea sunt și cărturari din estul Europei, din spațiul oriental ortodox. Sunt patriarhi ai ortodoxiei care stau la curtea lui Constantin Brâncoveanu, se sfătuiesc cu el și probabil de determină reacțiune. Îl avem aici, într-o anumită perioadă, pe Cristian Novaran. Este vorba de patriarhul, sigur, Ierusalimului. Îl avem pe Dositei al Ierusalimului. Sunt
care l-au cunoscut, oameni care i-au dat sfaturi, probabil la care s-a și spovedit. De asemenea, prin influența alături de ei, Constantin Brâncoveanu promovează și elementul românesc de valoare. Stonicul Constantin Cantacuzino făcea și desfăcea. Era și foarte inteligent, era școit, apus, probabil și vanitos, cu un cuvânt foarte greu de spus într-adevăr, dar pe care Constantin Brâncoveanu, după cum spune și istoricul Brâncoveanu Radu Popescu, l-a ținut pe el și pe al său fiu Ștefan, viitor trădător de la 1714, i-a ținut pe bani. Ingratitudinea lor, sigur, o cunoaște în anul 1714. Alături de patriarhii, sigur, evocați, îi menționăm pe Românii Constantin Cantacuzino Stornicu, de asemenea îl menționăm pe cel care va deveni ulterior georgian de origine, mitropolitul țării românești Antivirean. Cu ei a plecat la lui Constantin Brâncoveanu pentru înfăptuirea marii sale opere culturale și spirituale. Și, într-adevăr, ce a făcut împreună cu ei? Păi a pus bazele, într-adevăr, învățământului românesc. La București, în chiliile mănăstirii Sfântul Sava, în anul 1694, el clădește sau înființează Academia Domnească. Foarte interesant, pentru că timpul este cam de final de mediu, în care învățământul românesc este în fașă, sau aproape inexistent. Iar Constantin Brâncoveanu se află în spatele unei programe școlare pe care cei iubitori de carte trebuiau să o parcurgă. O programă care nu diferea semnificativ de programele școlare ale timpului din Împărăția Otomană, de exemplu, din Orientul creștin, chiar din Occident, pentru că ele trebuiau să studieze logică, fizică, metafizică, retorică, astronomie, istoricii antichității, da? Plutarh și alții, epistolele Sfinților Apostoli. Deci, într-adevăr, o programă diversificată, dar cu o mențiune din partea domnitorului, o mențiune de metodologie didactică. Fiecăruia să-i se predea după nivelul cunoștințelor sale. Deci, într-adevăr, un definit foarte interesant pentru acel timp. Alături de aceasta, sigur, pusă sub această academie, sub conducerea lui Sevastos Chimeritu, imenează iarăși un mare călturaș și erudit al epocii grece. Alături de această academie de la Sfântul Sava, Constantin Brâncoveanu, iată că, sigur, întemeiază o altă academie, o academie de predare în limba slavoană, pentru pregătirea tinerilor logovezi, dieci, și sigur că da, alături de o fundație particulară care nu aparținea, pe care nu neapărat ca tolerantă, dar așa înzestată cu foarte multe moduale, cărți bisericești, și nu numai cărți bisericești, cărți în general, este vorba de fundația particulară a lui Mihai Cantacuzino, da, vărul său, care, iată, își desfășoară activitatea la Colțe. Deci, dincolo de apărarea ortodoxiei și înființarea de școli, Constantin Brâncoveanu, sigur că se remarcă și prin încurajarea tipării cărților în limba română și răspândirea lor în întreg spațiul ortodox. Pe cheltuiala sa am vorbit de o serie de conturi care au fost imputate sau în legătură cu care a fost interogat în cele 4 luni de tortură și de interogatorii la care a fost supus în anul 1714 de partea turcilor, foarte multe din aceste conturi au avut, practic, și au avut rațiunea de existență tocmai în, iată, sponsorizarea actelor filantropice și încurajarea existenței acestor așezăminte de cultură și de educație. Din banii aceștia, el aduce niște tipograf, unul dintre ei este Antivireanu, care, într-adevăr, alături de el își crește, sau pe lângă el, crește o serie de ucenici care ulterior, foarte interesant, îi va trimite în întreg Orientul creștin ortodox pentru a răspândi arta tiparului, știința tiparului, iată în Georgia, acolo unde ucenicii de Antivireanu merg la regele respectiv
și îi oferă în dar din partea lui Constantin Brâncoveanu o evanghelie cu caractere scrisă în limba georgiană, da? Cu literele făcute, cu literele confecționate în țara românească. De asemenea, toți acești ucenici, meșteri echiparului, ajung inclusiv la Patriarhia Antiochiei, unde trimite într-adevăr iarăși acolo sau face la fața locului să apară iarăși evanghelii scrise în limba arabă pentru creștini de acolo vorbitori de limba arabă. Deci, iată, un misionarism până la urmă, intelectual extraordinar în perioada respectivă lui Constantin Brâncoveanu. Tipații existau în București, sigur la Bucuroviște, la Bucuricea, la Buzău, simțind nevoia și presiunea crescută a catolicilor din Transilvania, a catolicismului din Transilvania, face să apară o tipografie la Alba Iulia, unde trimite iarăși și Ciuria Trimiteneană acolo pentru răspândirea antichiparului și sigur toată ordinea răspândirea culminează, chiar dacă nu vreau să face, cu Biblia tradusă în românește la București, Biblia de la București, în 1608, prima traducere românească a textului biblic și pentru prima dată un colectiv de autori, de erudiți, de cărturari, sunt adunați cu un scop precis și anume să traducă, da, de pe originalul grec grecesc, să traducă pentru prima dată Biblia în limba română. Se pare că frații Radu și Șerban Greceanu, alături, sigur, de istoricul Constantin Cantacuzino, care își oferă și în concilii. De asemenea, alți erudiți greci, sigur, lucrează pentru ca, din anul 1988, acest text să vadă lumina tiparului. De asemenea, domnia lui Constantin Brâncoveanu, mergând pe aceeași linie, sau păstrând același domeniu cultural, se remarcă, într-adevăr, prin arhitectura și arta promovate, prin arta românească promovată în timpul său. Este o artă românească tradițională pe care suferă foarte multe influențe occidentale și orientale, la care sigur se adaugă creativitatea personală și sugestiile Dumnezeilor făcute în meșterilor. Se naște un alt gen arhitectonic, artistic, îl cunoaștem cu toți, se numește stilul brâncovenesc, care se remarcă într-adevăr prin element tradițional foarte important și foarte simplu. Prin porul de factură țărănească întâlnit în Oltenia, este continuat la casele boierești și prin extensie la palatele domnești. Deci, iată că spune că stilul brâncovenesc are un substrat tradițional, țărănesc, iată prin porul, elementul respectiv. Da? Dar la aceasta se adaugă influențe orientale și occidentale, vorbesc pe cele polare la care am aminte, cea mai importantă creație a arhitecturii, sigur, lui Constantin Brâncoveanu, Palatul Mogoșoara. Avem imaginea coloanelor acelor răsucite, 6 sau 10, în funcție de specificul respectiv. Sigur, capitelele cu motive politice peste care se suprapuneau arcadele. De stilul brâncovenesc este extraordinar. A fost și este un extraordinar. A fost contemplat, a fost lăudat, sigur, a fost apreciat de cărturarii timpului. Ba mai mult, în secolul iată către perioada noastră, în sfârșitul 19 secolul 20, sigur, Henri Fosson, un mare istoric de artă, critic de artă francez, îl numea, grație acestor realizări ale sale, ale domniei sale pe plan arhitectonic, pe plan artistic, îl numea pe Constantin Brâncoveanu un Solomon de la Dunăre, sau un Solomon dunărean, pentru că, spunea el, arta lui Constantin Brâncoveanu studiează foarte mult fast, imperial. Era foarte bogat. Era foarte bogat. Unii cârcotași din vremii, probabil care nu se afla, cu care nu se afla în relații extraordinare, l-au lansat ca fiind mândru. Păi, probabil că într-adevăr omul a mai avut și scăderi, că oameni sunt de om apușită. Era mândru, probabil, foarte mult fast, foarte mult avere. Un element de detaliu. Doar inerul pe care îl putea valora
35.000, 40.000 de talanți, o sumă imensă. Toți știau că are bani, Cantacuzini îl vedeau în toată splendoarea Dumnezeului. Turcii observau că ori de câte ori îl suspectau cu ceva, îl bănuiau de joc diplomatic dublu, triplu. El reușea să le închidă gura cu pungile de aur și domnul profesor dumneavoastră v-a explicat foarte bine că era chiar poetic al de Prințul Aur. O bucăție extraordinară. Sigur, ideea umană nu a mai puternic. Ca peste tot în istorie, și avem foarte multe, iar de pilda Mântuitorului, care tot pleacă de la pilda Mântuitorului, nu cu trădare. Da? Iată, același lucru se întâmplă și cazul lui Mântuitor în Coran. Invidia nu a mai avut marge în familia lui la apropiații lui. Pe de o parte, Cantacuzini îi doresc tronul, sigur că l-a pitat lui Ștefan Cantacuzino, fiul bătrânului istoric Constantin Cantacuzino, doctorat. Îl mai doresc cei în familia Cantinchen, din Moldova, tronul țării românești. De asemenea, îl mai doresc și grecii panaiorți, în frunte cu marele dragoman al Curții, Alexandros Monocordat, examporitul, marele dregător, marele dragoman al Curții Române, care dorea pentru fiul său, Nicolae Monocordat. Deci, dușman foarte emoționat. Și era conștient de toate lucrurile astea. Știa că este bogat, probabil se gândea că gesturile sale de tărât duhovnicesc poate supără și prăjmașul din unele din lume care poate să facă rău și se gândește în mod de puține ori la momentul în care va fi nevoit să plece în țară. Și, într-adevăr, în negocierile lui cu Imperiul Habsburgic, cu imperiale, totdeauna pune ca o condiție a înțelegerii, că trebuie a înțelegerii găsirea unui adăpost loc de refugiu în Ardeal, nu neapărat că ar avut unde, pentru că proprietar, am spus noi, au moșit terenul chiar castele în Transilvania. Însă se poate că în urma discuțiilor dintre turci și imperiali, bănuindu-i într-adevăr scopul acela de a fugi în caz de primație, imperiale austrieci, Habsburgii limitează cumpărarea sau accesul pe piața imobiliară, care spune așa, din Transilvania, pentru a cumpăra foarte multe moșii. Turcii vor reproșa acest detaliu, aceste elemente, în momentul în care vor acuza că face joc diplomatic dublu cu creștinii, că trădează Imperiul Otoman, că încă ceva în anul 1711, un om al său, deci neamul Cantacuzino, Toma Cantacuzino, dezertează cu o parte a armatei țării românești și merge la Brăila în apărarea rușilor în războiul rusul din anul 1711, domnitorul și păstrează o atitudine de expectativă. Toate aceste idei au fost, sigur, alimentate de invidia și de uneltirii de la poarta de Cantacuzino și al dușman a pus ca în anul 1714, din proporul porții, emisarul otoman să vină și din mijlocul românilor, fără reacție de apărare, fără a simța măcar un gest de apărare de domnitor, îl ridică din mijlocul românilor, împreună cu Hasan Curte, pentru a, la Mazini, în termenul respectiv, la Mazini pentru a duce la Constantinopol. Dezvădământul probabil era anticipat chiar de el, interogatoriu, tortură și moarte. Interesant este că mărturiile timpului ne povestesc că în momentul în care, după consternarea generală, cum că iată numele Constantin Copea este ridicat din mijlocul nostru și dus, se retrage în camera de sus să se roage. Ulterior, sigur, își strânge minimumul cât se poate de la el, atât a fost permis, lucrurile de strictă utilitate, dincolo de toată ministrul porții, a făcut inventarirea tuturor bunurilor pentru a le conquista, asta presupune Mazilina. În mod original, conquistarea trebuie avea și împrejurul sigur moartea împricinatului. Îi se adresează de cineva ca puținul de față că
și cu tine și într-adevăr anticipez acum și sfârșitul lui Ștefan Cantacuzino, care după ce se bucură de dulcețe unei lumini de 2 ani, 1714-1716, la fel vorbit de trădare a porților române, este ridicat și într-adevăr ucisa bătrânul stolnic Constantin Cantacuzino și cu Mihai Cantacuzino, fiind ștrangulat după mai vechea, sigur, vechiul obicei turcesc de asasinare a celor cu funcție oficială, principelor de țară, deci sublumare, la Constantinopol. Deci, dacă cumva această cădere a mea este de la oameni publicii vinovată. Doamne și domnul, tragismul epilogului vieții lui Constantin Brâncoveanu a fost, practic, consemnată de foarte multe voci autorizate. Unii dintre ei au luat parte de execuții. Este cutremurător. După 4 luni de tortură, pentru a spune și ultimul bănuț, dăm și un detaliu că anumite pungi cu bani pe care doamna Samarica, Maria Brâncoveanu le-a spus la o slugă, probabil pentru a recupera după ce nădăjduia de statul cu viață, a fost găsită în Constantinopol sluga respectivă și iarăși executată. Deci, iar în adevăr, deci după acest interrogator care a fost nevoit să spună și ultimul bănuț, lucrul de altfel consemnat de ambasadorii puterilor occidentale, francezi, olandezi, da? Englezi prezenți la Constantinopol în acele momente, polonezi, toți descriu și scena execuției care s-a petrecut de ziua lui, când trebuia să împlinească 70 de ani, 60 de ani, scuze, 60 de ani, la 1654, la praznicul de la Plătenii, mai de 15-26 august 1714, scos din temniță după 4 de tortură, cu feciorii de față, tot corpul diplomatic a meditat la Constantinopol, adică toți ambasadorii, într-adevăr, înalți era pe bisericii ortodoxe, din familia sa, doamna țării, fiicele, o nepoată, toate prezente acolo. Nu inima ce s-a întâmplat. Nu detaliem, pentru că